O sabat sfânt, bine ai venit! O sabat sfânt, bine ai venit, balsam ceresc pentru cel trudit, Părinte Sfânt, ție ne închinăm, pacea ta între noi o chemăm. O sfântă zi, ziua de sabat, în ea reveși har înbelșugat, mai mult simțim cât ne prețuiești, la-al tău tron plin de har ne primești. O sfânt popas, oază în pustiu, azi ne întâlnim cu Iisus cel viu și-n pacea Lui vom umbla de-acum, prin credință urmând pe-al său drum. O sfânt izvor, râu ceresc de har, Iisus ne dă azi din sanctuar, dar ce minuni în curând vor fi. Sabat nou vom serba în veșnicii. Amin. Pacea Domnului. Pacea Domnului. C'est un plaisir de me retrouver avec vous. Este o plăcere să mă reîntâlnesc cu voi. Vous savez, il y a 30 ans pratiquement,
La première fois que je suis venu en Bulgarie, c'était en 1987. În 1987 am venit prima dată în România. Votre pasteur était un jeune pasteur à Matka. Pastorul dumneavoastră era un pastor tânăr la Matca Il avait construit une cathédrale au milieu des jardins. și a construit o catedrală în mijlocul grădinilor. À une époque où c'était interdit de construire des églises. Într-o perioadă când era interzis să se construiască biserici. Et moi, j'étais un chef de jeunesse Și la vremea aceea eram conducător de tineret à la division euro-africaine. în diviziunea euroafricană. Et quand j'ai visité son église, Și când am vizitat acea biserică, j'étais époustouflé. am fost foarte emoționat, Parce que c'était la plus grande église que nous avions en Europe. pentru că era cea mai mare biserică pe care o aveam în Europa. Et nous avions pour le sabbat une cérémonie de baptême. Și am avut în sabat o ceremonie de botez. Et il y avait plus de 40 personnes qui étaient baptisées. 60, il me corrige, 60 personnes. 60 de persoane au fost botezate, 64 mai precis. Dans un village, un grand village de 20 000 habitants. Într-un sat de 10.000, Dumnezeu a zis 20, dar de 10.000 de. Alors je me suis dit 10 000. Je me suis dit, quand je suis retourné en Suisse, je me suis dit, les miracles existent. Când m-am întors în Elveția, am spus, minunile există. Et il faut aller en Roumanie pour les voir. Dar trebuie să mergi în România ca să le vezi. Donc vous savez, j'ai connu votre pays à une époque qui n'était pas celle d'aujourd'hui. Observați că eu am cunoscut țara voastră într-o perioadă pe care voi nu o cunoașteți acum. À l'époque où à 6 heures le soir, dans certaines régions, il n'y avait plus d'électricité. Într-o perioadă când la ora 6 nu mai era curent electric. Ou à partir de 7 heures, c'était difficile de trouver un restaurant Sau după ora 7 seara era greu să mai găsești un restaurant deschis. dans tout Bucarest. În întregul București. Et quand vous alliez au restaurant, Și când mergeai în restaurant, on vous apportait un gros livre comme ça. îți aducea așa o bucată, Il y avait beaucoup de choix dans le livre. o carte cam de grosimea asta și erau multe alegeri de făcut în Et carte. quand vous demandiez, je voudrais le menu numéro 9, Și când cereai, vreau meniul 9, et le garçon disait, il n'y a pas 9. Chelnerul spunea, nu există 9. Bon, donnez-moi le 12. Dăm pe 12. Il n'y a pas de 12. Nu există 12. Alors donnez-moi le 3. Dăm 3. Il n'y a pas de 3. Nu e 3. Alors je disais, mais pourquoi vous apportez ce livre? Și atunci ziceam, bine, dar de ce mi-au adus această carte groasă? Combien vous avez de choix? Cum să facem alegere? Il y a un menu. Este un meniu. Il n'y avait pas de choix. Nu era alegere de făcut. Et je me souviens, la première visite à Bucarest, Și mi-amintesc prima vizită la București, je cherchais une carte postale. Je voulais acheter une carte postale. am vrut să cumpăr o carte poștală. C'était impossible de trouver une carte postale dans la capitale de la Roumanie. Imposibil să găsești o carte poștală cu imagini din București în capitala Il y avait une României. grande librairie, Era o mare librărie mais tous les livres étaient signés du même nom. și toate cărțile semnate de același nume. Ça devait être un personnage exceptionnel, Asta vrea să spună că era un personaj extraordinar, parce que les livres de philosophie, il les écrivait, les livres d'agriculture, il les écrivait, pentru că el scria și cărțile de filozofie și cele de agricultură et les livres de médecine, son épouse les écrivait. și cele de medicină le scria soția lui. Alors c'était quand même assez intéressant. Era deci destul de interesant. Et si je compare l'aéroport que j'ai connu à mon premier voyage et celui d'aujourd'hui, Și dacă compari imaginea din aeroportul când am venit prima dată și cea de acum, on n'est pas dans le même monde. nu mai suntem în aceeași lume. Quand on avait atterri à l'aéroport de Bucarest, Când am aterizat în aeroportul din București, je crois qu'on était le seul avion. cred că era singurul avion. Il y avait des tours avec des mitraillettes. Erau în turn oameni cu mitraliere Et quand on passait au passeport, și când am trecut la controlul pașapoartelor, personne ne souriait. nimeni nu râdea. On avait l'impression qu'il fallait faire peur aux gens. Il ne fallait pas les attirer, il fallait leur faire peur. Îți dădea impresia că nu trebuiau să te atragă, ci să te facă să-ți fie frică. Et alors il fallait taper le tampon sur le passeport. Dovea cu ștampila Pam! Et puis après, la porte en fer, une porte en métal s'ouvrait.
Și apoi o poartă de metal mare. Et on se disait, mais qu'est-ce qu'il y a derrière la porte? Ce este dincolo de poartă? Et derrière la porte, il y avait le parking Și dincolo de poartă era parcarea avec une ou deux voitures. cu una, două, trei Mais mașini. les frères et les sœurs qui nous attendaient, Și frații și surorile care ne așteptau. une délégation de l'église O delegație a bisericii avec le président d'Union, cu președintele Uniunii, le secrétaire de secretarul l'Union, Uniunii, le trésorier, trezorierul Uniunii, leur épouse, soțiile lor, le président de fédération, președinții conferințelor, le chef de la jeunesse. conducătorul Et tineretului. ils étaient alignés comme ça, Erau aliniați așa et avec des fleurs. și cu flori. Et on nous conduisait à l'hôtel. Ne conduceau la hotel. Il n'y avait pas d'embouteillage à cette époque. Nu era ambuteiaje pe On pouvait șosea. compter les voitures. Puteai să fii sigur pe Quand on mașină arrivait à l'hôtel, și când ajungeam la hotel, eh bien, les gens devaient se demander à mon propos, mais qui c'est ce personnage si important? oamenii trebuiau să se întrebe cine trebuie să fie acest personaj atât de important. Parce qu'il y a toute une colonie derrière lui. Pentru că era o coloană întreagă după el. Ça doit être un personnage très officiel. Asta însemna că trebuie să fi fost o persoană foarte oficială. Et oui, on était des gens très officiels quand on venait en Roumanie. Și da, când veneam în România, deveneam persoane foarte oficiale. Et puis quelques mois avant la Révolution, Și după câteva luni avant la Révolution, și câteva luni înainte de Revoluție, je suis venu avec un caméraman pour faire un film sur la Roumanie. am venit cu un cameraman profesionist să fac un film cu privire la România. Il y avait beaucoup de restrictions. Erau foarte multe limitări. À 6 heures, il y avait plus de lumière dans les La ora les 6 campagnes. nu mai era lumină la țară. Et on a fait le film. Am făcut filmul. Les voitures avaient le droit de rouler un jour sur deux. Un dimanche sur deux. Un dimanche sur deux. Mașinile aveau voie pe vremea aia să circule o duminică, da, și una nu. Et il y avait des longues queues pour avoir de l'essence. Și trebuia să stai la coadă lungă ca să Il iei fallait attendre benzină. des heures, parfois plus qu'un jour. Trebuia să faci ore multe ca să-ți ajungă rândul la Quand notre benzină. voiture arrivait dans une église, Și când mașina ajungea la o biserică, les portes de l'église s'ouvraient, de la cour de l'église s'ouvraient. porțile către curtea bisericii se deschideau Elles se refermaient ensuite. și imediat se închideau. Et là, des jerrycans pleins d'essence apparaissaient. Des jerrycans, tu sais, des seaux pleins d'essence apparaissaient. Și, Des bidons d'essence. și apăreau Des bidons d'essence. cisterne, bidoane cu benzină ca să umplem. Et pour nous, il n'y avait pas de restriction. Pentru noi nu erau limitări atunci. Moi, je pourrais parler beaucoup de Aș cette putea période. vorbesc mult despre acea perioadă. D'ailleurs, dans le livre Réussir sa vie, je mentionne plusieurs expériences en În Roumanie. cartea pe care am scris-o cu subiectul acesta despre care voi vorbi săptămâna aceasta, m-am referit la unele experiențe din România. Et après, après la Révolution, Și după Revoluție nous avons fait des stages de formation pour la jeunesse. am făcut cursuri de formare a tinerilor. Nous avons fait une grande rencontre, un grand congrès de jeunesse. Am avut un mare congres de tineret Et durant le congrès de jeunesse, il y avait une piscine, și în oui. timpul unuia monta- dintre congrese am avut o piscină demontabilă Et il y avait des baptêmes. și au fost botezuri făcute. Et au milieu des baptêmes, Și în mijlocul serviciului de botez, la piscine a explosé. piscina s-a desfăcut. Et tous ceux qui étaient devant ont été arrosés et l'eau coulait dans la, Și totul dans ăla la salle. că s-a desfăcut a curs apa în sala palatului. Voilà, vous voyez, je pourrais encore continuer à raconter. Aș putea continua să povestesc. J'ai fait les premières conférences sur le livre Réussir sa vie. Prima conferință pe care am făcut-o cu privire la subiectul succesul Qui a été în traduit viață, en roumain et care a qui fost été tradusă în românește editions. în 2 ediții, à Arad, am făcut prima conferință la Arad, dans la grande salle culturelle, le Palais de la Culture à Arad. în marea sală a Palatului Culturii din Arad. Il y avait le plus bas public, c'était 300 et le plus haut, c'était 700. Cel mai puțin numeros public a fost de 300, dar a fost și până la 500. Les choses avaient changé. Lucrurile s-au schimbat între timp. On avait le droit de faire des conférences. Da. Acum
Nu mai adunăm așa multă lume la conferințe. Voilà, alors le sujet de cette semaine, c'est réussir sa vie. Subiectul din această săptămână este succesul în viață. Et peut-être vous vous posez la question, mais ce monsieur, il est à la fin de sa vie, alors pourquoi il parle encore de réussir sa vie? V-ați putea întreba, domnul acesta este spre sfârșitul vieții lui, de ce își pune problema reușitei în viață? Et surtout qu'il a écrit un livre sur ce sujet il y a 25 ans. Și având în vedere că a scris cu 25 de ani în urmă o carte pe subiectul Pourquoi il ăsta, parle encore de ce sujet? de ce încă mai vorbește despre acest subiect? Eh bien, durant ces 25 années, j'ai pu confronter ce que j'avais écrit avec la réalité. În timpul celor 25 de ani am comparat ceea ce am scris cu realitatea. On aurait pu appeler cela réussir sa vie 25 ans après. Aș putea să rescriu cartea aceasta reușind sau succesul în viață 25 de ani după. Est-ce que ce sujet est dépassé? Este acest subiect depășit? Est-ce qu'il y a un âge pour ce sujet? Este o vârstă pentru acest subiect? Non, pas du tout. Deloc. Quand vous êtes jeune, Când sunteți tineri, il y a quelques jeunes ici. sunt câțiva tineri aici, En général, je donne ces conférences aux jeunes. de obicei acest fel de conferințe le țin pentru Alors, tineri. quand on est jeune, Când suntem tineri, on s'intéresse à sa réussite. ne interesăm de acest subiect. Quand on est entre les deux, Când suntem pe la mijlocul on vârstei, commence déjà à faire le bilan. începem să ne facem bilanțul Et c'est là que vous avez des gens qui disent j'ai raté ma vie, ils ont 35 ans, 40 ans, ils disent j'ai raté ma vie. la 35-40 de ani, sunt oameni care spun mi-am ratat viața. Vous voyez, c'est un peu jeune comme évaluation. Suntem cam tineri pentru această evaluare, Puis quand on arrive à notre âge, dar când se ajunge la vârsta lui, alors là on est déjà plus près de la véritable évaluation. suntem destul de aproape de adevărata evaluare. Mais on pense à nos enfants Gândim la copiii noștri et on pense à nos petits-enfants. și la nepoții noștri. Et alors c'est intéressant pour nous Și este interesant pentru noi de savoir qu'est-ce que ça veut dire réussir sa vie. să știm ce înseamnă a reuși în viață. Parce que même si ce n'est plus un problème pour nous, Chiar dacă nu mai este o problemă pentru noi, on peut avoir une influence putem avea o influență sur nos enfants asupra copiilor noștri et nos petits-enfants, și asupra nepoților noștri. les aider, Să-i ajutăm, les guider. să-i conducem. Alors si vous êtes des grands-parents, Dacă sunteți bunici, pensez à cet aspect. gândiți la acest subiect. Est-ce encore possible de réussir sa vie? Este încă posibil să reușești în viață? Quel est le rapport entre la réussite et la Bible? Care este raportul dintre reușită și Biblie? La Bible est un livre de réussite. Biblia este o carte a succesului, a Et reușitei c'est în ce viață. que j'aimerais vous démontrer pendant cette semaine. Asta e ceea ce vreau să demonstrez în această săptămână. La Bible, c'est le meilleur livre de réussite qui existe. Biblia este cea mai bună carte cu privire la reușită care există. Cu privire la C'est un succes. livre qui a inspiré des quantités et des quantités d'hommes et de femmes qui ont réussi. O carte care a inspirat foarte mulți bărbați și femei cu privire la reușită. Déjà dans la Bible, la réussite, c'est une promesse. Deja în Biblie avem problema succesului ca o promisiune. Une promesse O promisiune, o qui făgăduință. nous est faite par Dieu. Făgăduință făcută de Dumnezeu. Voyez, si vous ouvrez votre Bible dans le livre de la Genèse, chapitre 39, verset 3, Dacă deschideți Bibliile voastre în Geneza 39:3, à propos de Joseph, cu privire la Iosif, vous lisez, son maître vit que l'Éternel était avec lui, citiți, Domnul făcea să-i meargă bine de orice se apuca. alors Dieu était avec Joseph. Deci Dumnezeu era cu Iosif Et quel résultat? și ce rezultate erau? Eh bien, tout ce qu'il faisait Tot ceea ce făcea, réussissait. reușea. În tot ceea ce făcea, reușea. Ou dans d'autres versions, l'Éternel faisait réussir tout ce dont Joseph s'occupait. Cu alte cuvinte, Dumnezeu făcea să reușească Iosif în tot ceea ce el începea. Voyez, l'action de Dieu dans notre réussite. Intervenția lui Dumnezeu în reușita noastră. Et on verra ça tous les soirs. Și presque vom tous vedea les soirs. aceasta în fiecare ocazie. Un autre texte. Un alt text. La Bible dit, confiez-vous en ces prophètes. Biblia spune, încredeți-vă în profeții lui Et qu'est-ce qui arrivera? și ce urmează? Vous réussirez. Veți reuși. Veți avea Voyez, là, succes. là, il ne s'agit pas de réussite dans la vie éternelle, il s'agit de réussite
terrestre. Aici nu este vorba doar de reușită cu privire la viața veșnică, ci și cu privire la viața pământească. Très souvent, on pense que la religion, c'est bon, mais c'est pour l'éternité. Adeseori credem că religia este bună, dar pentru veșnicie, Pas pour ma vie de chaque jour. nu pentru viața de zi cu zi. Et c'est tout le contraire. Dimpotrivă. Voyez, la Bible nous enseigne la réussite ici-bas Biblia ne învață cum să avem succes aici, jos, et pour l'éternité. dar și pentru veșnicie. David, David, qu'est-il écrit au sujet de David? ce se spune cu privire la David? David allait et réussissait partout. David se ducea și izbutea oriunde. Voyez, alors dans notre esprit, le mot réussite devait être intégré quand on est croyant. Deci observați că în mintea noastră trebuie să integrăm cuvântul reușită sau succes atunci când suntem Et credincioși. le pire c'est de voir des croyants comme nous Ceea ce este rău este că credincioși ca noi, qui sont défaitistes. care sunt defetiști, care Ils nu sont sunt încrezători, battus d'avance. sunt biruiți înainte. Ils ont tout pour réussir, Au toate ca să aibă succes, mais ils pensent dar gândesc qu'ils ne réussiront că jamais. nu vor reuși niciodată. Pourquoi? De ce? Eh bien, on va le voir dans la semaine. Vom vedea această Une săptămână aceasta. promesse sans ambiguïté. O promisiune, o făgăduință sigură. Qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel? Omul care își găsește plăcerea în legea Domnului, Si vous aimez la loi de l'Éternel, dacă iubiți legea lui Dumnezeu, tout ce qu'il fait lui réussit. tot ceea ce face sau începe, zice versiunea noastră, duce la bun sfârșit. C'est quand même très fort. Este foarte puternică Ouais, această il n'est pas declarație. dit un petit peu de ce qu'il fait, Nu spune puțin din ceea ce face va reuși. un dixième de ce qu'il fait. O zecime va reuși. Tout. Tot. Un autre texte. Un alt text. Et ça, je reviendrai sur ce texte sabbat prochain, pas celui-là, mais l'autre. Sabatul viitor voi reveni asupra acestui Parce text, que ça, c'est une promesse extraordinaire. pentru că aceasta este făgăduință extraordinară. L'Éternel Domnul fera de toi va face din tine la tête cap, et non la queue. nu coadă. Tu seras toujours Tu vei fi En mereu sus et ne jamais en bas. și niciodată jos. Oh là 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 là. Wow! Ça, c'est incroyable. Este incredibil. Comment on réagit face à cette promesse? Cum să reacționăm noi față de această făgăduință? Voyez, il semble que Dieu aurait pu dire Am putea să credem că Dumnezeu zice, l'Éternel fera de toi Domnul va face din tine quelque chose de pas trop mal, câte ceva care nu-i prea rău. mais on verra. Dar să vedem. Mais il dit la tête et non la queue. Din potrivă, el spune cap și nu coadă. C'est radical. Radicală declarație. Alors la question que je vous pose ce soir, Întrebarea pe care vă pun în seara asta. est-ce que vous voulez, vous, réussir votre vie? Vreți voi ca să aveți reușită în viața voastră? Est-ce que vous voulez que vos enfants réussissent leur vie? Vreți ca copiii voștri să aibă succes în viață? Est-ce que vous voulez que vos petits-enfants réussissent leur vie? Vreți ca nepoții voștri în viața lor să aibă succes? Est-ce que vous voulez que les jeunes que vous connaissez réussissent leur vie? Vreți ca tinerii pe care îi cunoașteți să reușească în viață? Est-ce que vous voulez que ceux qui fréquentent cette église Vreți ca cei care participă, frecventează această réussissent biserică leur vie? să aibă succes în viața lor? Alors je vous pose la question. Je Încă vous un pose la- foc. Et chaque soir, nous allons faire un pas vers la réussite. Frate, lasă-mă să traduc că nu reușesc. Te rog să mă scuzi. Mais tout d'abord, nous devons bien être au clair au sujet de la réussite. Trebuie să fim foarte clari cu privire la acest subiect. Alors, qu'est-ce que la réussite? Ce este succesul? La vraie réussite, Adevăratul succes. celle qui nous vient de la Bible. Succesul care ne vine din Biblie. Vous voyez, réussir, c'est d'abord une décision. Succesul este o decizie. Vous ne pouvez pas réussir si vous ne voulez pas réussir. Puteți reuși, dar nu vreți să reușiți. Alors, peut-être parmi vous, Poate printre dumneavoastră il y a des gens qui ne veulent pas réussir. sunt persoane care nu vor să reușească. Ils ont décidé Au decis de ne pas réussir. să n-aibă succes. Alors, j'espère qu'à la fin de cette série, vous allez changer d'idée.
Îmi place să cred că la sfârșitul acestei serii vă veți schimba părerea. Mais personne ne peut vous obliger à réussir. Dar nimeni nu vă poate obliga să aveți succes. Nous sommes tous candidats à la réussite. Însă toți suntem candidați la succes. Mais seulement un petit nombre Dar numai un număr mic va réussir. vor avea succes. Et la question est, Și întrebarea este, est-ce que vous voulez être de ce nombre? vreți voi să fiți în acest număr? Ça, c'est la question. Asta e întrebarea. Alors, chaque fois qu'on aura ces conférences, Așa că în fiecare seară când vom avea această întâlnire, on va réfléchir à cela. vom reflecta asupra acestui subiect. Et j'espère qu'à la fin de la semaine, Sper că la sfârșitul acestei săptămâni vous serez encouragés. veți fi încurajați. Voyez, vous avez une opportunité exceptionnelle de penser à votre avenir. Aveți o ocazie excepțională de a gândi la viitorul vostru. Ce n'est pas tous les jours que vous avez ça. Nu în fiecare zi puteți face lucrul acesta. Parce que si vous regardez autour de vous, Dacă priviți în jurul vostru, on ne vous dit pas que vous pouvez réussir. nu vi se spune că puteți avea On succes. vous montre des cas de gens qui réussissent, Vi se arată număr de cazuri de oameni care au reușit, mais on ne vous dit pas que chacun d'entre vous, vous pouvez réussir. dar nu vi se spune că fiecare dintre voi veți reuși. Mais Dieu nous le dit. Dar Dumnezeu ne spune. Alors maintenant, un petit test. Un test pentru dumneavoastră. Je vais vous présenter quelques personnages. Aș vrea să vă prezint câteva persoane, Et câteva si vous avez personaje. l'impression que ce personnage que je vous présente a réussi, vous levez la main. Și dacă veți crede că personajul pe care îl prezint este un personaj de succes, ridicați mâna. Si vous avez l'impression qu'il a échoué, Dacă veți avea impresia că este unul care a eșuat, vous ne levez pas la main. Vous nu ne veți levez ridica mâna. pas. Et nous, on va observer. Și noi de aici vom observa. Alors Moïse, Moise. donc, ce n'est pas la majorité, mais un certain nombre pensent que Moïse a Deci réussi. nu majoritatea, dar o mare parte dintre noastre credeți că Moise a reușit în viața sa. J'aimerais bien demander à ceux qui ne lèvent pas la main qu'est-ce qu'ils en pensent, mais on continue. Îmi trece prin minte ce ori gândi cei care au ridicat mâna, dar să mergem mai departe. Alexandre le Grand, Alexandru cel Mare, César, Cezar, Esther, la Estera. reine Esther, le roi David, regele David, Napoléon, Napoleon, Cléopâtre, Cleopatra, Marie Curie, Marie Curie, e vecina noastră, inovoază în Ilia unei ospitalisii, avec son nom. Jeanne d'Arc, Jeanna d'Arc, Ioana d'Arc, Monsieur Ceausescu, Ceaușescu, Federer, Federer, Paul, Pavel, Jésus, Iisus, la majorité, majoritatea. François d'Assise, François d'Assise, le peintre Van Gogh. Van Gogh, Voyez, le peintre Van Gogh, plusieurs ont levé la main. mulți au ridicat pentru Van Gogh mâna. Parce qu'évidemment, Pentru că, în mod si evident, réussir veut dire dacă a reuși înseamnă devenir célèbre, a deveni celebru, à réaliser une grande œuvre, a realiza o mare operă, il a réussi. el a reușit. Mais si réussir veut dire autre chose, Dar dacă a avea succes înseamnă altceva, peut-être qu'il n'a pas réussi. probabil că n-a reușit, n-a avut succes. La différence entre Moïse et Alexandre le Grand, Diferența între Moise și Alexandru cel Mare, si vous êtes un passionné de l'histoire militaire, dacă sunteți pasionat de istoria militară, vous direz Alexandre le Grand a réussi. veți spune Alexandru cel Mare a reușit. Mais si vous êtes plus large et vous considérez plus d'éléments, Dar dacă veți gândi mai larg, veți lua în calcul mai multe elemente et surtout la proximité avec Dieu, și mai ales apropierea de Dumnezeu, vous direz il n'y a pas photo. veți spune nu există, C'est Moïse qui a réussi. numai Moise A a reușit. reușit. Parce que Moïse est mort à plus de 80 ans, 120 ans. Moise a murit la 180 de ani, Il a, la amené son 120 de ani, peuple, il a amené son peuple sur la terre promise. a dus poporul în țara promisă. Alexandre le Grand est mort à 33 ans.
Alexandru cel Mare a murit la 33 Il a été de ani. invaincu, A fost nebiruit. son empire allait jusqu'aux Indes, A mers până în India et il est mort Cu d'un imperiul. excès, il est mort de tous les excès de boisson. dar a murit din cauza excesului de băutură. A-t-il vraiment réussi? A reușit cu adevărat? Oui, c'est Alexandre le Grand, il allait mourir, Alexandru cel Mare, et ses généraux étaient impatients de savoir qui serait le nouveau chef. în timp ce el murea, generalii se întrebau cine va fi următorul Et alors conducător il s'approche de lui et lui dit, qui va te succéder? și îl întreabă cine te va urma. Il avait un fils, Alexandre le Grand, Și el avea un băiat et avec un petit sourire, și cu un mic zâmbet il répond, răspunde le plus fort. cel mai puternic. Et peu de temps après, son empire a été divisé. Și din păcate imperiul său a fost divizat. Vous voyez, la définition de la réussite peut changer Vedeți, definiția reușitei sau succesului se poate schimba selon nos critères personnels, după criterii personale, notre intérêt personnel. după interesul nostru personal. Par exemple, Bob Dylan Spre exemplu, Bob Dylan disait, un homme a réussi spune, un om reușește s'il se lève le matin, dacă se scoală dimineața, va au lit le soir, merge, se întoarce în pat et seara entre les deux, și între cele două il fait ce qui lui plaît. face ceea ce îi place. On est loin d'Alexandre le Grand. Este mare distanță între el și Alexandru cel Mare, On est aussi loin de Moïse. dar foarte departe și de Moise. Alors réussir, qu'est-ce que ça veut dire? Ce vrea să însemne a avea succes? Ça veut dire sortir. Înseamnă a ieși. Oui, sortir de l'anonymat. A ieși din anonimat. Échapper à tout ce qui nous écrase. A depăși tot ceea ce ne acoperă. ce ne Faire apasă. une différence. A face ceva deosebit. Alors quels sont les indices de réussite dans notre monde? Care sunt indicatorii reușitei succesului în viața noastră? Ces indices nous În lumea influencent. noastră. Ça Pardon? nous influence. Asta ne influențează. Pour le monde qui nous Mais- entoure, Pentru lumea care ne înconjoară, comment on évalue la réussite? cum se evaluează succesul? Alors la première évaluation, c'est la richesse. Prima evaluare este bogăția. Si vous avez beaucoup d'argent, Dacă aveți mulți bani, vous avez réussi. aveți succes. Quelqu'un vient et dit, j'ai réussi ma vie. Cineva poate să spună, am succes în viață Et on va lui demander, și e întrebat, quelle est ta maison? care e casa ta? Quelle marque de voiture as-tu? Ce fel de mașină ai? Et quel est ton compte en banque? Și care este contul tău bancar? Alors là, on va voir s'il a réussi. Și din punctul ăsta de vedere se va vedea dacă chiar a avut succes. Vous savez, c'est souvent comme ça. Adeseori se întâmplă așa. Est-ce que c'est ça la réussite? Ăsta este succesul? Ça peut être un aspect de la réussite. Ăsta poate fi un aspect al succesului. Mais est-ce que c'est cela? Dar este acesta Eh succesul? bien, c'est un milliardaire qui disait, avant de mourir, Da. avant de mourir, il disait, Înainte de a muri, j'ai réussi am reușit. ce que j'ai entrepris. Am avut succes în tot ceea ce am întreprins. Et il ajoutait, Și a adăugat sauf ma vie. mai puțin în viața mea. Cu Donc, viața si mea. on se place sur les questions richesse, il a réussi. Dacă se plasează pe problema bogăției, a avut succes. Mais il y a plus que la richesse, Dar este mult mai mult decât succesul. puisqu'il dit, Pentru că el spune, j'ai pas réussi ma vie. nu am reușit cu privire la viața mea. Alors, qu'est-ce qui est le plus important? Ce este deci cel mai important? C'est bien sûr de réussir sa vie. Să avem succes cu privire la viața noastră. Vous voyez, à l'époque de Jésus, În perioada lui Isus on pensait aussi que la richesse, se gândea că bogăția c'est l'expression de la réussite. este expresia succesului sau a Deci- binecuvântării. Jésus dit, Isus spunea, il est plus facile à un chameau de passer par le trou d'une aiguille este mai ușor pentru o cămilă să treacă prin urechile unui ac qu'à un riche d'entrer dans le royaume de Dieu. decât să treacă un bogat să ajungă un Oui, bogat în Jésus împărțirea lui Dumnezeu. va bouleverser notre évaluation. El a răsturnat evaluarea noastră. Et Ellen White écrit, Elena White scrie, un bon caractère un caracter bun
est un capital plus précieux este un capital mult mai prețios que l'or ou l'argent. decât aurul și argintul. Un bon caractère. Un caracter bun. Voyez, on s'élève. Vedeți, On se lève. se înalță. Elle ajoute, Și adaugă, pourquoi c'est un capital plus précieux que l'or? de ce este o valoare mai prețioasă decât aurul? Parce qu'un bon caractère n'est pas affecté par les banqueroutes ou les faillites. Pentru că un bun caracter nu este afectat de panică și de eșecuri. Et le jour où les possessions terrestres seront détruites, Și ziua în care posesiunile sunt distruse, le bon caractère produira des revenus de valeur. bunul caracter va produce profit în ceea ce privește caracterul. Alors voilà, vous voyez, on a une définition différente. Vedeți, sunt definiții diferite. Il y a quelque chose qui est plus important que les biens. Sunt lucruri mult mai importante decât bunurile. On pourrait dire que le bonheur aussi est plus important. Bunăstarea este de asemenea importantă. Le deuxième critère de la réussite pour notre monde, c'est le pouvoir. Al doilea criteriu de succes pentru lumea noastră este puterea. Avoir du pouvoir, A avea putere. dominer. A domina. Oui, il y a des gens qui ne sont pas intéressés par l'argent. Acest fel de oameni nu sunt totdeauna interesați de bani. Vous voyez, beaucoup de politiciens ne sont pas directement intéressés par l'argent. Mulți politicieni nu sunt în mod direct interesați de bani. Quand ils sont intéressés par l'argent, c'est dangereux. Când sunt interesați de bani, încep să fie periculoși. Mais vous avez des politiciens qui sont brillants, Dar sunt politicieni strălucitori qui pourraient faire fortune dans les banques, dans le business, care ar putea să facă bogății mari în domeniul bancar, în afaceri, mais ils choisissent la politique dar ei au ales certains vraiment politica pour servir leur pays. pentru a-și servi țara. Pourquoi? De ce? Parce qu'ils sont intéressés par le pouvoir. Pentru că ei sunt interesați de putere. Parce qu'ils savent que si on a le pouvoir, Pentru că ei știu că dacă au putere, on domine. stăpânesc. Et eux ont choisi le pouvoir. Și de aceea aleg puterea. Comme Alexandre le Grand ou Napoléon. Ca Alexandru cel Mare, ca Napoleon. Vous voyez, après Austerlitz, Napoléon disait, dans 3 ans, je dominerai le monde. Je dominerai le monde. Voi stăpâni lumea, Et il a récolté Waterloo. a zis Napoleon și a avut ca rezultat Waterloo. Vous voyez, dans mon ministère, j'ai rencontré des hommes et des femmes de pouvoir. În lucrarea mea am întâlnit oameni și bărbați și femei de putere, Qui étaient tout en haut ou très près du haut. care erau foarte sus, aproape sus de tot. J'ai rencontré le président Clinton Am întâlnit pe președintele Clinton et pas mal d'autres. și destul de mulți. Là, c'est une présidente aussi qui était très connue. Asta este un președinte destul de cunoscută, doamna Elle a eu aceasta. le pouvoir. A avut putere. Et dans mon dernier voyage dans son pays, În ultima mea călătorie în țara sa, elle était en prison. era în pușcărie însă. Donc, vous voyez, le pouvoir, c'est pas tout. Vedeți, puterea nu este totul. Vous pouvez rechercher le pouvoir Puteți să căutați puterea et rater votre vie. și să vă ratați viața. Alors Jésus encore démystifie le pouvoir. Din acest motiv, Iisus demistifică puterea. Ça ne veut pas dire que tout pouvoir est mauvais, on s'entend. El nu vrea să spună că orice putere este rea, Mais ça veut dire qu'il y a d'autres choses aussi. dar vrea să spună că sunt și alte lucruri. Et Jésus va dire quelque chose de très fort. Și Iisus are unele lucruri foarte puternice de spus. Il va dire à quoi servirait-il à un homme de gagner le monde, le monde. Și el spune, la ce ar folosi unui om să câștige lumea? Et il ajoute, Și adaugă, s'il perdait sa vie. dacă își va pierde viața. Donc il y a plus important que le pouvoir, Mai importantă decât puterea c'est la vie. este viața. Vous savez, on a connu beaucoup d'hommes de pouvoir Am cunoscut mulți bărbați cu putere qui finalement ont tout perdu. care deodată au pierdut totul. J'avais un ami qui était le président de la commission anticorruption dans son pays. Am avut un prieten care în țara sa era președintele Comisiei Anticorupție. C'était un des plus grands juristes de ce monde. Era unul dintre cei mai mari juriști din lume Et il m'a raconté și mi-a povestit que quand il est rentré avec la commission dans le palais de ce président,
Când a revenit la comisie în palatul președintelui, il a découvert des piles de dollars. Des piles de dollars. a des descoperit murs de dollars. stâlpi, cantități mari de dolari. Et où est ce président aujourd'hui? Și unde e acel președinte astăzi? Il s'est sauvé pour ne pas perdre sa vie. El s-a ascuns ca să nu-și piardă viața. Alors, quelle est la vraie grandeur? Care este adevărata mărime? Jésus encore va nous la donner. Il dit, quiconque veut être grand, qu'il soit votre serviteur. Cine vrea să fie mare, e bine să fie slujitor. Et quiconque veut être le premier, c'est-à-dire pour Și avoir de cine vrea să pouvoir, fie cel dintâi, qu'il soit votre esclave. să fie slujitor. Vous voyez ce bouleversement de la hiérarchie des pouvoirs. Răsturnarea ierarhiei valorilor. Pour certains, c'est le prestige. Pentru unii este prestigiul, Ouais. La richesse, bogăția, le pouvoir, puterea le prestige. și prestigiu. Alors, qu'est-ce que c'est que le prestige? Ce este prestigiu? C'est de devenir célèbre, A deveni celebru, devenir populaire, cunoscut, d'avoir sa photo dans les magazines, să ai în reviste fotografia ta, d'être invité par la télévision. să fii invitat la televiziuni, Ça vous fait peut-être sourire. poate vă face să râdeți. Mais il y a des gens qui ne s'intéressent pas au pouvoir, Sunt persoane care nu sunt interesate de putere, ils ne s'intéressent pas tellement à la richesse, nici de bogății, mais ils comptent toutes les fois qu'ils sont dans les journaux. dar pentru ei contează de câte ori apar în reviste. Et quand leur photo n'est pas dans les journaux, ils sont malades. Și când nu au în ziare fotografia, sunt bolnavi. La célébrité, Celebritatea, le prestige. prestigiul. J'ai réussi ma vie Am reușit în viață parce que je suis en première page dans le plus grand magazine de mon pays. pentru că sunt pe prima pagină a celui mai important ziar din țara mea. Et peut-être 3 mois plus tard, je me suicide. Și poate 3 luni mai târziu mă sinucid. Mais pour beaucoup, c'est ça la réussite. Dar pentru mulți, ăsta este succesul. Vous apparaissez dans les médias. Să apară în media. Alors là encore, Jésus bouleverse les valeurs. Și de data aceasta, Hristos răstoarnă valorile. Et il dit, malheur à vous, pharisiens. Și El spune, vai de voi, fariseilor. Les pharisiens ne recherchaient pas le pouvoir, Fariseii nu căutau putere, ne recherchaient pas la richesse, nici bogăția, mais ils aimaient la célébrité. dar ei iubeau să fie celebri. Parce que vous aimez les premiers sièges dans les synagogues et les salutations dans les Pentru că classes. vă plac primele locuri în sinagogă și să se plece lumea înaintea voastră în piețe. Ils font tout pour être vus des hommes. Fac totul ca să fie văzuți de oameni, Vus des hommes et des femmes. văzuți de ceilalți. Jésus, lui, est notre exemple parfait. Iisus este exemplul nostru perfect. Est-ce que Jésus a réussi sa vie? A avut succes Iisus în viața sa? Oui ou non? Da sau nu? Est-ce qu'il y a un autre personnage dans l'histoire du monde Există un alt personaj în istoria lumii que plus de 2 milliards de personnes prient et parlent au sujet presque tous les jours? care există o persoană cu privire la care mai mult de 2 miliarde de oameni se roagă și vorbesc cu privire la acea Prenez le persoană. personnage le plus important Arătați-mi un personaj mai important en dehors de Jésus. în afară de Isus. Est-ce qu'il est en réalité plus mentionné que Jésus chaque jour? E cineva terre. mai menționat în fiecare zi pe pământ decât Isus? Jésus n'avait ni pouvoir, Isus n-a avut nici putere, il n'avait pas d'argent. nici Et bani, pourtant, même sur le plan humain, dar chiar și sub plan omenesc, humain, même sur le plan, disons, traditionnel, historique, din punct de vedere tradițional, istoric, il est le plus important el este cel mai important de l'histoire du monde. din istoria lumii. Ça veut dire Asta vrea să spună que même si vous n'êtes pas croyant, că chiar dacă nu sunteți credincioși, vous ne pouvez pas nier nu-l puteți nega que le personnage le plus important de l'histoire și du nu monde, puteți nega că cel mai important personaj din istoria lumii, qui a changé la culture, la persoana care a civilisation, schimbat cultura și civilizația, c'est Jésus, este Isus. en 3 ans. În 3 ani.
Il n'y a pas de réussite équivalente. Nu există un succes echivalent. Et pourtant, quand il vivait, Și când trăia, il n'avait pas de pouvoir, nu avea nici putere, il n'était pas célèbre, nu era celebru il n'avait rien dans les poches. și nu avea nimic în buzunarul lui. Il est né dans une étable, S-a născut într-un staul, comme le plus pauvre, ca cel mai sărac, et il a été crucifié, și a fost crucificat, comme un brigand. ca un huligan. Et quand il Bandit. est mort, il n'a pas eu un enterrement avec des Și milliers, când a des milliers fost de personnes. înmormântat, n-a avut un mormânt, cum aveau mii de oameni, Il a été enterré en cachette. și a fost înmormântat într-o stâncă, Et pourtant, d'après l'apôtre Paul, De aceea Apostolul Pavel spune, il est devenu supérieur aux anges. și cu toate acestea, Apostolul Pavel a spus, el este mai presus decât îngerii. Et ça, c'est la réussite absolue. Asta este succesul absolut. Jésus est l'exemple Iisus este exemplul qui nous montre care ne arată que la réussite că succesul est plus este mai mult que ce que le monde veut nous transmettre. decât ceea ce vrea lumea să ne transmită. Plus que l'argent, Mai mult decât bani, ça ne veut pas dire qu'on ne doit pas avoir d'argent. nu vrea să însemne că nu ne-ar trebui bani. Moi, je trouve que ce serait une bénédiction si au milieu de vous, il y avait 3 ou 4 milliardaires. Eu cred că ar fi o binecuvântare dacă între voi ar fi 4 sau 5 milionari. Donc, je ne dis pas qu'il ne faut pas avoir de l'argent. Nu vreau să spun că este rău să avem bani. J'ai connu des millionnaires, des multimillionnaires Am cunoscut multimilionari qui ont construit des orphelinats, des écoles, care au construit orfelinate, școli, des hôpitaux. spitale. Ah oui, c'est bien, ça peut être une bénédiction, Poate să fie o binecuvântare, mais pas au prix de votre vie. dar nu cu prețul vieții tale. Pourquoi ne pas avoir des hommes et des femmes de pouvoir? De ce să nu avem bărbați și femei de putere? Vous savez, il y a un pays, la Jamaïque, Într-o țară, cum e Jamaica, les adventistes sont parmi les plus nombreux adventiștii sunt printre cei mai numeroși dans la société, în societate et le chef de l'État și est un șeful adventiste. statului este un adventist. Le Premier ministre Primul ministru est né dans une famille adventiste et il este est născut d'origine într-o adventiste. familie adventistă, Il y a plusieurs este ministres de origine adventistes. adventistă. Pardon? Plusieurs ministres. adventistes. Mai mulți miniștri sunt adventiști. Et de plus en plus, Și din ce on în ce mai a mulți des ministres, des chefs de gouvernement. sunt miniștri și șefi de guverne. J'étais en charge de les recevoir et de les présenter à la conférence générale. Eu aveam datoria, când lucram, ca să-i primesc și să-i prezint Et conferinței à la generale. dernière conférence générale, on en avait une vingtaine. Și la ultima conferință generală am avut vreo 20. Donc, c'est bien, Deci e bine aussi longtemps que l'on maintient en première place le plus important. cu cât mai mult timp rămân în primul rând al celor mai importanți. La célébrité, c'est pareil. La fel și cu celebritatea, cu faima. L'évangile n'a rien contre la célébrité. Evanghelia nu are ceva împotriva a fi Mais il ne faut celebru, pas que la célébrité, dar nu trebuie ca que celebritatea, la soif de célébrité setea după vous celebritate, conduise à l'abandon de la vie să éternelle. vă conducă la a abandona veșnicia. Voilà, Mac Lucano, une citation de Mac Lucano. Le plus grand rêve de Dieu Cel mai mare vis al lui Dumnezeu n'est pas de faire que chacun de nous des gens riches, nu este acela de a face din fiecare dintre noi oameni bogați, ni de nous donner le succès, nici de a ne face de succes, la popularité sau ne dea popularitate ou la célébrité. sau celebritate. Le rêve de Dieu Visul lui Dumnezeu est que nous soyons en plein accord avec lui. este ca noi să fim în acord total cu El. Et celui qui a écrit cela, El care a scris aceasta, eh bien, ses livres sont vendus par centaines de milliers d'exemplaires. cartea lui s-a vândut în sute de mii de exemplare. Alors, réussir, échouer, A avea succes sau a eșua lorsque Jésus est crucifié, atunci când Isus a fost crucificat, ceux qui le regardent, cei care l-au privit, à quoi pensent-ils? la ce au gândit? Si on leur avait posé la question, Dacă li s-ar fi pus întrebare, regardez Jésus, priviți-l pe Isus, il a réussi ou il a échoué? a reușit sau a eșuat? Combien parmi eux auraient dit il a réussi? Câți dintre dumneavoastră ați fi spus atunci că a reușit? Quand Jésus sur la croix
când Iisus este pe cruce, dit El spune, tout est accompli. totul s-a împlinit sau s-a sfârșit. Comment les gens qui le regardent interprètent? Cum interpretează oamenii care îl privesc? Pour eux, j'ai Pentru perdu. ei, J'ai perdu. pentru ei asta însemna am pierdut totul. Ma vie se termine en échec. Viața mea se încheie în eșec total. Et Paul, Și Pavel il est en prison. e în pușcărie, Il va être exécuté, on va lui couper la tête. urma să fie executat, să-i se taie capul Il y a un homme en prison dans un état lamentable. și îl vedem ca un om în pușcărie, într-o stare Et on vous pose deplorabilă la question. și se pune întrebarea. Cet homme-là, que vous voyez, Acest om est-ce qu'il a réussi? a reușit? Combien auraient dit oui, il a réussi? Câți dintre ei ar fi spus a avut succes? Personne. Nimeni. Si, un. Dacă unul, Paul lui-même. doar Pavel însuși spune asta. Paul, Pavel, au plus bas de son expérience, la cea mai joasă experiență a lui, sait qu'il a réussi sa vie. este cel care a avut succes în Et il viața asta. écrit, Și scrie, j'ai combattu m-am luptat le bon combat. lupta cea bună. Si vous avez combattu le bon combat, vous avez réussi votre vie. Dacă vă luptați lupta cea bună, reușiți în viața voastră. J'ai terminé la course. Am isprăvit alergare. Si vous avez terminé la course, vous avez réussi votre vie. Dacă încheiați cursa, ați reușit. J'ai gardé la foi. Am păzit credința. Si vous avez gardé la foi au moment où vous allez mourir, vous avez réussi votre Dacă vie. vă păstrați credința în momentul când muriți, aveți succes în viață. Et voilà le résultat. Iată rezultatul. Désormais, De acum, la couronne de vie m'est réservée. coroana neprihănirii, sau a vieții, spune în La franceză, mi este couronne de păstrată. la réussite. Coroana succesului. Voyez, beaucoup de gens passent à côté de la vie Mulți oameni trec dincolo de viață, trec pe lângă viață, parce qu'ils pensent qu'ils ont perdu d'avance. pentru că ei gândesc că au ieșuat înainte. Parce qu'ils pensent que ce n'est même pas la peine d'avoir de l'ambition. Că nu trebuie să aibă ambiția aceasta. Et ils ignorent que Dieu a préparé leur destinée. Dar Domnul este Cel care le pregătește destinul. Demain, je parlerai du plan de Dieu. Mâine voi vorbi de planul lui Dumnezeu. Dieu a un plan pour chacun d'entre nous. Dumnezeu are un plan pentru fiecare dintre noi. Alors, durant cette semaine, Și de-a lungul acestei săptămâni, essayez de découvrir ce que Dieu a fait pour vous. încercați să descoperiți ceea ce are Dumnezeu pentru voi. Et vraiment, continuez votre marche vers la réussite absolue. Și continuați alergarea voastră spre reușită în Alors, voilà ce viață. que Jésus dit à ses apôtres. Ce spune Iisus la acest apostol? À l'époque, il În n'avait pas acea de perioadă pouvoir, nu avea putere, il n'avait pas d'argent nu avea bani et il n'était pas célèbre. și nu era renumit, Il faimos. était rejeté. Era, Rejeté. era respins. Et voilà ce que Jésus leur dit. Și iată ce spune el. Vous qui m'avez suivi, Voi care m-ați urmat, vous là, voi qui m'avez suivi, care mă veți urma, vous serez de même voi veți fi assis sur les 12 trônes de asemenea pe cele 12 et vous jugerez tronuri și veți judeca les 12 tribus d'Israël. cele 12 triburi ale lui Israel. Vous voyez, il n'est jamais trop tard pour réussir sa vie. Niciodată nu este prea târziu să ai succes în viața ta. Moïse avait 80 ans quand sa vraie vie a commencé. Moise avea 80 de ani când a început. Jacob n'était pas tout jeune quand il a donné naissance à sa famille, à ses enfants. Iacov nu mai era tânăr când a născut pe patriarhi și când a dat naștere la familia sa. Dieu peut faire des miracles avec chacun d'entre nous. Dumnezeu poate face minuni cu fiecare dintre noi. Il faut simplement l'écouter. Trebuie doar să-L ascultăm. Donc, pour réussir, Deci, pentru a reuși, ne soyons pas sous la pression să nu fim sub presiune. des critères de ce monde, Să nu fim sub presiunea criteriilor acestei qui lumi, sont la richesse, la célébrité, care le sunt pouvoir. bogăția, celebritatea și puterea. Parce que ça ne signifie pas la réussite. Pentru că asta nu înseamnă succes, Mais mettons toute notre confiance en Dieu. ci să ne punem întreaga noastră încredere în Dumnezeu. Et vous verrez, Și veți vedea, faites-en l'expérience, faceți experiența aceasta vous réussirez.
veți avea succes. Vous réussirez dans cette vie, Veți reuși în viața dumneavoastră, mais plus important que cela, dar mai important decât atât, vous réussirez pour l'éternité. veți reuși pentru veșnicie. Que Dieu vous bénisse. Fie ca Dumnezeu să vă binecuvânteze. Alors peut-être que ce soir, pensez à ce que vous pourriez demander à Dieu. Poate că în seara aceasta să vă gândiți la ce ați putea să-i cereți lui Dumnezeu. Voyez, demandez à Dieu qu'il soit votre guide vers la vraie Cereți lui réussite. Dumnezeu să fie ghidul vostru pentru adevăratul succes. Mais qu'il fasse aussi de vous Să facă din voi des agents de Ah. réussite agenți ai succesului pour ceux qui les entourent. pentru cei din jurul vostru, C'est-à-dire pour votre conjoint, adică pentru soțul vos vostru, enfants, pentru copiii vos voștri, petits-enfants, pentru nepoții voștri, vos collègues. pentru colegii voștri. Voyez, que vous soyez une sorte de bénédiction là où vous Să êtes. fiți ca un fel de binecuvântare pentru cei care vă văd. C'est un peu comme on vit la Coupe du Monde de football, hein, un peu comme un coach, un entraîneur, Un fel de antrenor qui donne l'impression à ses joueurs care dă impresia la jucătorii săi qu'ils sont bons et qu'ils vont marquer des buts. că ei sunt buni și că vor avea succes. C'est ce qui se passe. Asta este ceea ce se întâmplă. L'influence est énorme, on peut avoir cette influence. Influența este enormă și noi putem avea această Oui, influență. pas seulement pour nous, Nu numai prin noi înșine mais pour ceux avec qui on vit. și nu doar pentru noi, ci pentru cei care sunt în Au viața lieu de noastră. passer son temps à dégrader les gens, à les décourager, Se poate să-i descurajăm pe oameni, voyons leur talent să vedem darurile lor et encourageons-les. și noi să îi încurajăm. Si moi je peux réussir, Dacă eu aș putea reuși, chacun d'entre vous pouvez réussir. dacă eu pot să reușesc, fiecare dintre voi poate să Et reușesc. que Dieu nous aide à croire dans ses promesses. Și Dumnezeu să ne ajute să credem în făgăduințele sale. Et on va voir quand on parlera de l'échec, Și vom vedea când vom vorbi despre eșec, il y a parfois des moments difficiles, adeseori sunt momente grele, mais nous ne serons jamais tout seuls. dar niciodată nu suntem singuri. Et que Dieu nous aide à être une source de réconfort et d'espérance pour ceux qui sont. Și să ne ajute Bunul Decurajat. Dumnezeu, să ne mai rugăm să ne ajute Bunul Dumnezeu să fim o sursă de confort și de încurajare pentru ceilalți. Vous voyez, c'est un grand programme. Asta este un program mare. Je peux vous promettre qu'à la fin de la semaine, Eu vă pot promite că la sfârșitul acestei săptămâni, si vous venez la soirée, dacă toutes les veți veni la soirées, fiecare ocazie en amenant vos amis, și dacă veți aduce prietenii voștri, vous verrez que quelque chose se passera pour vous veți vedea că se vor întâmpla unele lucruri pentru voi et pour ceux que vous aurez amenés. și pentru cei pe care îi veți aduce. Vous voyez, ce livre existe toujours, malheureusement plus en roumain, Din păcate, această carte este peste tot, numai în românește, nu mai este încă. et je peux dire que ce que j'écrivais il y a 25 ans, Dar vreau să vă spun că ceea ce am scris cu 25 de ani în urmă, j'étais à l'époque convaincu, la vremea aceea eram convins, j'en suis encore plus convaincu aujourd'hui. acum sunt mult mai convins. Donc quand je vous parle de la réussite, Și când vă vorbesc de succes, il y a des milliers d'expériences que je porte avec moi sunt mii de experiențe pe care le aduc cu mine et j'aimerais les partager avec vous. și mi-ar place să le împărtășesc cu dumneavoastră. Dieu vous donne la réussite. Domnul vă dă succes. C'est un cadeau. Este un cadou. Mais ce cadeau ne se limite pas seulement à un peu d'argent, un peu de pouvoir, un peu de prestige. Și acest cadou nu se limitează la puțin bani, la puțin putere, la puțin prestigiu. Ce cadeau, c'est la vie éternelle, Cadoul acesta constă în viața veșnică, la couronne de gloire. coroana neprihănirii. C'est le cadeau de Dieu pour chacun d'entre nous. Cadoul lui Dumnezeu pentru fiecare dintre noi. Et là, nous aurons vraiment réussi notre vie. Și atunci noi vom reuși cu adevărat în viața Que noastră. Dieu vous bénisse. Dumnezeu să vă binecuvânte. Amin.
Iisus și iubirea sa, decât bogății și onoruri lumești. Statornic în har vreau să-i pot urma, să adun doar cu el bogății cerești. Ce folos să am un întins regat, fără Domnul sunt sărac. Eu vreau pe Iisus, bogăția mea, să-mi inunde inima. Te las blestemat și bătrân pământ, căci tot ce mi-ai dat, mult prea mult m-a înșelat. Decât amăgire și goană în vânt, eu vreau pe Iisus și voi fi bogat. Ce folos să am un întins regat, fără Domnul sunt sărac. Eu vreau pe Iisus, bogăția mea, să-mi inunde inima. Pe tine te aleg, bucuria mea, pe tine te chem, vreau aproape să-mi fii. Iisuse, ești tot ce-aș putea visa și cel mai frumos dintre mii și mii. Ce folos să am un întins regat, fără Domnul sunt sărac. Eu vreau pe Iisus, bogăția mea, să-mi inunde inima. Ca să-mi inunde inima. Amin. Să-mi impulsionați și de cântec, pe lângă ceea ce a fost prezentat, și să cântăm împreună imnul Mergem înainte, numărul 273.
Tatăl nostru, care ești în ceruri, venim în aceste momente să-ți mulțumim pentru această frumoasă ocazie pe care am avut-o în această seară de a învăța și de a primi cuvântul Tău. Îți mulțumim pentru că Tu ai un plan minunat cu noi. Îți mulțumim pentru că uneori, deși noi încercăm să găsim succesul pe acest pământ, Tu în această seară ne-ai îndrumat să privim la veșnicie și dorim ca să ne predăm Ție și dorim ca veșnicia pe care Tu ai pregătit-o pentru noi să putem ca într-o bună zi să o putem moșteni. Te rugăm, fii cu noi și condu-ne Tu mai departe, rămâi în această seară cu noi și veghează asupra noastră și din nou mâine ajută-ne să ne putem întâlni cu Tine și să studiem în continuare din cuvântul Tău. Îți mulțumim pentru toate câte faci pentru noi. Te lăudăm prin Domnul Iisus Hristos. Amin.